Dimineața, sunt Tatiana Andrieș și astăzi mă întorc din nou la dumneavoastră să continuăm lucrarea pe care am început-o, cățelușul Chihuahua. Voi face mai multe părți ale acestui tutorial mai detaliate în modul în care și doamnele începătoare să poată lucra acest frumos cățeluș. Ca de obicei, astăzi voi continua cu același fir Bravo, care, așa cum vă spuneam, este un filat acrilic și poate fi lucrat cu croșetul cuprins între numărul 3 și 4. Eu, ca de obicei, voi folosi croșetul numărul 3, astfel am lucrat și celelalte două tutoriale. Vom avea nevoie apoi de foarfece. Vom avea nevoie de un fir despărțitor și, bineînțeles, nu trebuie să uităm melana, care ne va ajuta să umplem jucăria, dar până la melana vom continua cu piciorușele din față. Pentru aceasta voi începe pe un număr de 6 piciorușe scurte în cercul magic. Sper să vă placă acest tutorial, să-l lucrați cu plăcere și avem 1, 5 și cel de-al șaselea ochi. Acum voi închide cercul magic și voi închide rândul cu piciorul alunecat. Acesta oricum este un proiect de anvergură, să-i spunem așa, proiect mare și necesită un pic de timp. Însă aceasta nu ne împiedică să-l putem lucra. 2, 4, 6. Așa. Acum următorul rând, în corespondența fiecărui picioruș, vom lucra o mulțire. Deci la capătul rândului vom avea un număr de 12 piciorușe. Eu lucrez foarte strâns. 10. Iar aici voi face ultimele două piciorușe. 12. În acest moment vom pune firul despărțitor și vom lucra un picioruș scurt. Iar în următorul vom face o înmulțire. Astfel vom lucra pe întreg parcursul rândului și vom obține un număr de 18 piciorușe scurte. Noi ne vom întâlni la capătul acestui rând.
Am lucrat cele 18 piciorușe scurte, acum rândul următor. Mai întâi, în primul picioruș, vom face o mulțire. Deci vom lucra două piciorușe scurte în corespondența acestui picioruș. Apoi vom face 8 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. După care vom face din nou o mulțire. Și vom lucra celelalte 8 piciorușe care ne-au rămas și în felul acesta vom obține un număr de 20 de piciorușe. 1, 2, 4, 5, 6, 7 și cel de-al 8-lea. Acum vom lucra două rânduri de câte 20 de piciorușe. Deci de două ori vom lucra același număr de ochiuri care l-am obținut, deci 20. Două rânduri de 20. Noi ne întâlnim la sfârșitul acestor două rânduri. Am lucrat cele două rânduri de câte 20 de piciorușe, acum vom continua lucrând 9 piciorușe scurte. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Ajunse aici, vom face o scădere de 3. Deci vom lua doar prima parte a următoarelor 3 piciorușe. 2 și cel de-al treilea. Vom trage firul prin interiorul acestora și vom închide picioruș scurt. După care vom lucra un picioruș scurt. O nouă scădere de 3. 1, 2 și cel de-al treilea. Vom trage firul încet. Ajunge la capăt. Iar acum vom lucra ultimele patru ochiuri din acest rând. 1, 3 și cel de-al patrulea. Astfel am obținut un număr de 16 piciorușe. Vom continua din nou următorul rând cu o scădere de 3 piciorușe. 1, 2, 3. Trage firul cu atenție prin toate 3 ochiurile. Vom face un picioruș scurt și vom continua să lucrăm cele 13 piciorușe care ne-au rămas. În felul acesta, la capătul rândului, vom obține un număr de 14 piciorușe. Noi ne întâlnim la capătul rândului. Am ajuns la capătul acestui rând, unde, așa cum vă spuneam, am obținut un număr de 14 piciorușe. Acum vom lucra 5 rânduri,
practic câte 14 piciorușe. Deci vom lua fiecare picioruș așa cum se găsește și vom lucra 5 rânduri. Noi ne vom întâlni la capătul acestor 5 rânduri. Am ajuns la capătul celor 5 rânduri de câte 14 piciorușe scurte. Acum vom lucra 2 piciorușe scurte. 1 2 În cel de-al treilea ochi vom face o mulțire de 3. Deci în corespondența unui singur ochi vom face 3 piciorușe scurte. 2 Cel de-al treilea și vom continua cu cele 11 piciorușe care ne-au rămas, iar la capătul rândului vom obține un număr de 16 piciorușe scurte. Vom continua, pentru că apoi vom avea din nou un rând cu o mulțire. La mine este foarte devreme, am început să lucrez la 3:30 și voi lucra atât cât îmi va fi posibil până la ora în care va trebui să încep lucru. După care voi continua cu un nou tutorial. Am ajuns și la capătul acestui rând, vom schimba firul despărțitor. Acum voi face un număr de 3 piciorușe scurte. 1 2 3 În următorul vom face din nou o mulțire de 3, deci în corespondența acestui picioruș vom face 3 piciorușe scurte. După care vom continua rândul cu 12 piciorușe scurte. La capătul rândului vom obține un număr de 18 piciorușe scurte. Vom ajunge și la capătul rândului. Nici acest picioruș nu este deloc dificil de lucrat, chiar și pentru doamnele începătoare. Puteți avea curajul să încercați din ceea ce spun toate, nu toate, majoritatea doamnelor care sunt înscrise pe canalul de YouTube, înțeleg foarte bine să lucreze după tutorialele mele. De aceea spun că puteți avea curaj să încercați, uitându-vă cu atenție. Acum, voi face un rând de 18 piciorușe. Deci am obținut cele 18 piciorușe după mulțirea de 3. Vom lucra un rând fiecare picioruș așa cum se găsește. Noi ne vom întâlni la capătul acestui rând. Am ajuns la capătul acestui rând de 18 piciorușe scurte. Acum voi lucra un număr de 3 piciorușe scurte. 1 2 3 După care voi continua cu o scădere de 3. Deci voi intra în corespondența a 3 piciorușe scurte și voi face o scădere, așa cum ați văzut că am procedat mai devreme. Voi trage cu atenție firul, face un picioruș scurt. În felul acesta obținem aici acel nod pe care l-au cățelușii la picior. Și vom continua restul piciorușelor. Vor fi 12.
până la capătul rândului, iar la capătul rândului vom avea un total de 16 piciorușe scurte. Voi continua alături de dumneavoastră. Așa cum v-am spus, acest tutorial îl lucrez în limba română la dorința doamnei Lenuța Juravlea. L-am tradus din limba braziliană. Nu mi-aparține. Eu doar l-am tradus, îl lucrez pentru dumneavoastră. Am ajuns și la capătul acestui rând, iar acum voi face un rând de 16 piciorușe scurte. Vom lua fiecare picioruș așa cum se găsește. Deci vom lucra singure și ne întâlnim la capătul acestui rând cu 16 piciorușe scurte. Vom continua după ce am lucrat cele 16 piciorușe scurte. Vom lucra 3 piciorușe scurte. 1 2 3. Vom face o mulțire normală, deci în corespondența unui picioruș scurt din rândul anterior voi face 2 piciorușe scurte. Voi continua cu alte 7 piciorușe scurte. 1 2 3 4 5 6 7. În următorul ochi voi face o nouă mulțire normală, deci în corespondența unui ochi voi face 2 piciorușe scurte. Voi termina cu 4 piciorușe scurte acest rând, iar la capătul acestui rând am obținut un număr de 18 piciorușe scurte. Aici este ultimul din acest rând. Voi pune firul despărțitor și voi continua lucrând 4 piciorușe scurte. 1 2 3 4 piciorușe scurte. Acum voi face o mulțire normală, deci în corespondența unui picioruș scurt din rândul anterior, am lucrat 2 piciorușe scurte. Voi continua cu 8 piciorușe scurte. 1 2 3 4 5 6 7 8. În următorul ochi voi face din nou o mulțire și voi continua cu cele 4 piciorușe scurte care mi-au rămas până la sfârșitul acestui rând și astfel am obținut un număr de 20 de piciorușe scurte. Acum va trebui să lucrăm un număr de 4 rânduri de 20 de piciorușe scurte. Deci de 4 ori vom lucra aceste 20 de piciorușe scurte, iar noi ne vom întâlni la capătul acestor 4 rânduri. Am terminat cele 4 rânduri de câte 20 de piciorușe scurte. Acum voi tăia firul și voi închide rândul. Voi scoate acest fir de aici.
și voi închide lucrarea. În acest moment, voi pune piciorușul în două. Voi fixa exact jumătatea lui și la jumătate voi trece acest fir despărțitor, care va fi un semn pentru a ști unde este jumătatea piciorușului. Și apoi veți înțelege de ce procedăm în felul acesta, pentru că în momentul în care vom începe să lucrăm corpul, va fi nevoie să atașăm piciorușele la corpul cățelușului. Între timp, așa cum vă spuneam, eu am lucrat și voi schimba aici. Să fie exact la jumătate. Între timp eu am lucrat și cel de-al doilea picioruș. Știți că au fost aceste zile de sărbători în care nu s-a putut lucra. Noi, ca buni creștini ce suntem, trebuie să respectăm aceste zile. Așa. Deci acesta este unul dintre piciorușe, iar aici l-am pe cel de-al doilea, deja pregătit. Așa, în felul acesta. Acum vom continua pornind baza corpului. Voi face un ochi de lanț în mod normal. Un ochi de lanț normal. După care, în interior, pornind de la acesta, voi face un număr de 15 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Începem cu cel de-al doilea ochi, cu cel de-al doilea ochi de lanț. Ne vom întoarce și vom lucra în corespondența fiecărui ochi de lanț un picioruș scurt. Aici vom face primul, aici un picioruș scurt, așa cum știți, croșetele mele nu sunt cele extraordinare, uitați-vă că îmi face probleme, așa, deci un picioruș scurt. Și voi continua în jos. 1, 2, 3, 4, 5. Unsprezece, 12, 13,
Iar aici, în corespondența ultimului picioruș, vom face o înmulțire de 3. Deci, în corespondența ultimului ochi de lanț, vom face 3 piciorușe scurte. 1, 2 și cel de-al treilea. În felul acesta. După care ne vom întoarce pe partea cealaltă și vom lucra un număr de 14 piciorușe scurte. Deci vom începe de aici, în același timp vom prinde și acest capăt de fir, îi vom da stabilitate și vom face un număr de 14 piciorușe scurte. 1, 2, 11, 12, 13, 14, iar aici, în capăt, deci unde am făcut cel de-al 14-lea picioruș, vom face un al doilea picioruș, deci va fi o înmulțire. După care, vom continua unind acest prim picioruș la lucrarea noastră. Vom fi atente modul în care îl vom atașa. Ar trebui să avem un număr de 10 piciorușe, 2, 4, 6, 8, 10, exact. Așa. Voi pune, uitați-vă, voi întoarce lucrul în felul acesta. Vedeți? Pentru a nu lucra următorul rând, pentru a nu fi pe dos. Voi număra de la capătul rândului, să-i spunem așa, de aici, de unde am fixat piciorușul, un număr de 5 ochiuri de lanț. Voi trage un pic firul. Un număr de 5 piciorușe, scuzați. 1, 2, 3, 4, 5. Voi intra aici, în cel de-al șaselea. Și voi lucra următoarele 5 piciorușe, atașând în același timp și această parte a corpului. Cu atenție aici să nu
Greșim. Croșetul meu nu vrea să intre. Aceste croșete sunt foarte, foarte dificil de manevrat pentru că au alt fel de vârf comparativ cu croșetele noastre de acasă din România. Deci am cel de-al treilea picioruș, 3. Cel de-al patrulea. Și cel de-al cincilea. Deci vom atașa 5 piciorușe scurte. Le vom atașa la partea principală a corpului. În felul acesta. După care voi continua așa se va prezenta. Voi continua lucrând un număr de 10 piciorușe scurte. Acest fir îl las deocamdată și voi continua cu alte 10 piciorușe scurte lucrate pe baza corpului. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci sunt 10. Acum, în următorul picioruș, voi face o mulțire de 3. Deci, în următorul picioruș, voi lucra 3 piciorușe scurte. 3, felul acesta. După care voi continua cu alte 10 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. După cum vedeți, în acest moment ne-au rămas 1, 2, 3, 4, 5 piciorușe. Acum voi lua cel de-al doilea picioruș. Acesta va rămâne aici. Îl voi lua pe cel de-al doilea și începând din primul picioruș de aici, de la capăt, nu vom mai începe de la mijloc, vom începe chiar unde am fixat firul. Începând de aici, vom uni și acest picioruș lucrării. Deci aici voi face un picioruș scurt, după
pe care voi continua cu următoarele 5 piciorușe scurte. 1 de aici și 1 din picioruș. 2, 4, cel de-al cincilea. Deci am unit cele două piciorușe la baza corpului. Vedeți? În felul acesta. Acum, după cum vă amintiți, aici, pe mijloc, avem o mulțire. Am realizat o mulțire. Așa. Noi ce vom face? Vom uni cele două piciorușe. În acest mod. Vom intra. Și vom face un picioruș scurt. Voi fi atentă aici. Voi face un picioruș scurt. După care voi intra în primul picioruș din piciorușul cățelușului. Felul acesta. Acum aici eu voi pune un semn. Deci unde am lucrat acest pasaj, voi pune semn pentru a ști exact mijlocul părții din față. Vedeți? Ce semn aici. În felul acesta mă voi orienta, voi avea ghidul, da, cred că suntem corect în felul acesta. Deci am fixat aici, am făcut unirea dintre piciorușe. Ce se întâmplă? În acest moment, eu mă voi întoarce din nou în acest al doilea picioruș, pe partea cealaltă. Voi face acest picioruș alunecat și voi continua. Lucrând fiecare picioruș scurt din care ne-a rămas, deci vor fi un total de 15 piciorușe scurte.
13. Aici va fi piciorușul numărul 15. Și apoi vom continua cu aceste... Vom continua cu 11 piciorușe scurte din partea centrală a corpului. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Și după cum știți, am ajuns aici în capăt, unde am făcut acea mulțire de 3. În următorul picioruș, deci am lucrat deja 11 piciorușe, voi face din nou o mulțire de 3. Deci în corespondența acestui picioruș voi face 3 piciorușe scurte. După care vom continua lucrând următoarele piciorușe. Vedeți, sunt 11 exact ca pe partea cealaltă, până la unirea cu piciorușul următor. Deci acum voi înlătura acest fir cu care am delimitat jumătatea piciorușului. Vedeți? Voi da deoparte și voi continua intrând în piciorușul, în cel de-al doilea picioruș, și voi lucra piciorușe scurte până în partea de mijloc. Deci vom lucra un număr de 15 piciorușe scurte. 15, și după cum vedeți, sunt 15 piciorușe și am ajuns exact în partea centrală unde am unit piciorușele între ele. În centru aici voi face din nou un picioruș scurt. Voi pune firul despărțitor pentru a ști unde l-am lucrat și voi continua
lucrând un număr de 27 de piciorușe scurte. Deci vom face 27 de piciorușe scurte. Noi ne vom întâlni când vom termina de lucrat aceste 27 piciorușe scurte. Am lucrat cele 27 de piciorușe scurte, pornind de la firul despărțitor. Aici, în următorul picioruș scurt, voi face o mulțire de 3, 1, 2, 3. Voi continua cu celelalte 27 de piciorușe scurte care ne-au rămas, astfel că la capătul acestui rând noi vom obține un număr de 57 de piciorușe scurte. Noi ne vom întâlni la capătul rândului. Aici în mijloc noi considerăm capătul rândului. Am ajuns la capătul acestui rând. După cum vedeți, am pus din nou firul despărțitor și voi continua lucrând un număr de 28 de piciorușe scurte până când vom ajunge aici, unde vom face o nouă mulțire. Deci acum vom lucra 28 de piciorușe scurte. Noi ne întâlnim în momentul în care ajungem la coada lucrării. Am lucrat cele 28 de piciorușe scurte. Acum, în următorul picioruș scurt, voi face din nou o mulțire de 3. 1, 2, 3. După care vom continua cu următoarele 28 de piciorușe scurte până aici la începutul rândului. Și în momentul în care vom ajunge la capătul acestui rând, să spunem, și începutul următorului, noi vom obține un număr total de 59 de piciorușe scurte. Noi ne vom întâlni la capătul acestui rând. Deci atât am avut de lucrat în plus această mulțire de 3 pe care deja am lucrat-o. Vom continua singure un număr de 28 de piciorușe scurte. Am ajuns la capătul acestui rând. După cum vedeți, am pus deja firul despărțitor. De jur împrejur am obținut un număr de 59 de piciorușe scurte. Acum vom lucra un număr de 29 de piciorușe scurte, pe care le voi lucra împreună cu dumneavoastră să facem în modul să vedem dacă am lucrat corect. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
26, 27, 28, 29. Iar acum, în următorul, vom lucra din nou o mulțire de 3. 2. Și cel de-al treilea picioruș scurt, 29 plus 3, avem deja 32 și vom continua. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. La sfârșitul rândului va trebui să avem un număr de 61 de piciorușe scurte. 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 și 61. Deci am ajuns corect. Avem 61 de piciorușe scurte. Mi-a rămas aici eu. Așa. Acum vom muta din nou firul despărțitor și vom lucra un număr de 30 de piciorușe scurte. Vom lucra singure. Am făcut verifica, am văzut că am obținut numărul exact de piciorușe. Iar acum vom lucra singure 30 de piciorușe scurte până ajungem aici la codiță. Am lucrat cele 30 de piciorușe scurte. Acum, în următorul, voi face o mulțire de 3. 1, 2, cel de-al treilea și vom continua cu următoarele 30 de piciorușe scurte până când vom ajunge la capătul rândului. Noi ne întâlnim la capătul acestui rând cu un număr de 63 de piciorușe scurte. Am ajuns la capătul rândului, de jur împrejur avem un total de 63 de piciorușe scurte. Voi schimba firul și acum voi lucra 31 de piciorușe scurte. Cu aceste 31 de piciorușe scurte vom ajunge din nou la partea din spate, la codiță, unde vom face acea mulțire de 3. Noi ne vom întâlni după ce lucrăm aceste 31 de piciorușe scurte. Am lucrat cele 31 de piciorușe scurte. În următorul picioruș voi face o mulțire de 3. 1, 2, 3. După cum vedeți,
Am mulcit în mod corect, pentru că aici dunga este dreaptă. Vedeți? Deci nu am greșit în nicio parte. Am făcut și verificarea pe acel rând. Acum vom continua cu celelalte 31 de piciorușe scurte până aici în partea de mijloc, din față, deci până la capătul rândului. Iar de jur împrejur vom avea un număr de 65 de piciorușe scurte. Noi ne întâlnim la capătul rândului. Am ajuns și la capătul acestui rând. Între timp am umplut un pic piciorușele cu melană. Păstrând firul de mijloc aici, vom tăia firul și vom încheia această parte de lucrare. Cu aceasta voi încheia și acest tutorial, după care vom continua cu tutorialul în care vom atașa picioarele din spate și vom continua cu corpul cățelușului. Eu vreau să vă mulțumesc pentru atenție. Sper că nu este greu pentru dumneavoastră. Sper că am explicat în modul în care să mă fac bine înțeleasă. Ceea ce am obținut până acum este aceasta. Vom continua și vom reuși să ducem mai departe acest proiect. Sunt Tatiana Andrieș, vă mulțumesc pentru atenție și ne întâlnim la următorul tutorial. O zi bună tuturor!